Evanghelia după Marcu, capitolul 2. După câteva zile, Iisus a întors în Capernaum. S-a auzit că este în casă. Și s-au adunat îndată așa de mult, că nu putea să-i mai încapă locul dinaintea ușii. El le vestea cuvântul. Au venit la el niște oameni care i-au adus un slăbănog purtat de 4 mici, fiindcă nu puteau să ajungă până la el, din pricina norodului, au desfăcut acoperișul casei unde era Iisus. Și după ce l-au spart, au pogorât pe acolo patul în care zăcea slăbănogul. Când le-a văzut Iisus credința, a zis slăbănogului: Fiule, păcatele îți sunt iertate. Unii din cărturari care erau de față se gândeau în inimile lor: Cum vorbește omul acesta astfel? Hulește! Cine poate să ierte păcatele decât numai Dumnezeu? Îndată Iisus a cunoscut prin Duhul Său că ei gândeau astfel în ei și le-a zis: Pentru ce aveți astfel de gânduri în inimile voastre? Ce este mai lesne, a zice slăbănogului, păcatele îți sunt iertate? Ori a zice: Scoală-te, ridică-ți patul și umblă. Dar ca să știți că Fiul omului are putere pe pământ să ierte păcatele, ție îți poruncesc, a zis el slăbănogului, scoală-te, ridică-ți patul și du-te acasă. Și îndată slăbănogul s-a sculat și a ridicat patul și a ieșit afară în fața tuturor. Așa că toți au rămas uimiți și slăveau pe Dumnezeu și ziceau: Niciodată n-am văzut așa ceva. Amin. Ocupați-vă. Frumoasă această exclamație pe care oamenii au zis văzând vindecarea: Niciodată n-am văzut așa ceva. E bine, aș vrea ca venind la casa Domnului să poți merge de aici cu gândul ăsta, cu expresia asta pe buzele tale. Niciodată n-am văzut așa ceva. Slăviți să fie Domnul. Dumnezeul nostru este Dumnezeu care ne surprinde. Întotdeauna El are ceva nou de spus. Să ne ajute Dumnezeu ca fiind prezent la cuvântul Lui, atenți la cuvântul Lui Dumnezeu. E mare, mare, de mare importanță să fim atenți, să ne putem concentra. Ce vrea să ne vorbească cuvântul? Cuvântul ne vorbește, dar noi trebuie să ne silim ca să fim atenți. Amin. Am venit din Spania, unde m-am bucurat cu frați din... Nici nu mai știu câte țări erau acolo. Când am ajuns joia trecută, am ajuns seara, când la ora 11, pare mi se, în Madrid, ne-a așteptat fratele pastor Moon, care vă salută și vă salută și fratele pastor Khan și fratele Lucas și frați care nu ne cunosc și nu vă cunosc, sunteți în inimile lor și ne salută și ei. Și vreau să stați liniștiți cu privire la un lucru. Dumnezeu și-a îndreptat privirile spre noi. Suntem în inimile a mii de oameni care se rogă pentru noi. Și pentru că suntem susținuți pe brațe de rugăciune, imposibil să nu avem putere să mergem mai departe. Dumnezeu ne va da putere. Dumnezeu ne va ridica. Își va face lucrarea Lui prin noi și cu noi. Eram la ora 11 seara, 4 români, chiar fratele pastor Mon a spus: Cine poate să facă bine asta? 4 români și un corean, într-o familie de bolivieni, în Madrid. Cine poate face așa ceva? Dacă nu era Hristos, întâlnirea aceasta n-ar fi fost posibilă. Amin. Ce mi-a interesat pe mine de oameni din Bolivia? Cine sunt? Ce sunt cu ei?
sau cu cei din Coreea. Ce avem noi în comun? Avem în comun același Hristos, același Duh, același Domn. Așa e. Slăviți să fie Dumnezeu. Amin. Putem să vedem cu ochii noștri că cum lucrează El în diferite popoare. În același oameni. Sunt aceeași oameni. Aceeași credință. Când vezi că cineva de la capătul lumii, dragii mei, are aceeași credință cu tine, chiar dacă nu îi știi limba, mă, credeți că te înțelegi cu el? Ce? Probabil că ați experimentat lucrul acesta. Fiind din același Dumnezeu, din același Duh, chiar dacă nu știm să vorbim neapărat limba celuilalt, există ceva totuși care transcede abilitatea noastră de a comunica prin vorbire. Și inimile comunică prin Duhul lui Dumnezeu. Slăviți să fie Domnul. Amen. Pentru că Dumnezeu ne-a arătat un așa mare har. Din februarie, din data de 20, fratele pastor Lucas pregătește acum un nou seminar pentru noi. O să va fi ceva deosebit și cred lucrul acesta. Să ne rugăm pentru înțelepciunea lui, Domnul să dea înțelepciune, să pregătească ceea ce Dumnezeu vrea că lipsește nouă, să ne aducă de acolo și apoi Dumnezeu să dea înțelepciune ca să putem chema și pe alții să audă mai mulți cuvântul lui Dumnezeu. Căci Dumnezeu lucrează prin cuvântul lui. Am putea, dragii mei, să facem tot felul de, dacă am avea bani, să zicem, să facem tot felul de fapte bune, să ridicăm orfelinate, să dăm de mâncare la sute de oameni și la mii. Dar dacă nu știm să spunem cuvântul care îl salvează pe om de lumea asta, nu prea a făcut mare lucru. Așa e. S-a ajuns un om 70, 80 de ani. Și după aia, unde merge? Așa e. Ia? M-am gândit la un verset din Biblie, din Fapte, capitolul 10, când Corneliu este luat în atenția lui Dumnezeu, pentru că el îl căuta pe Dumnezeu. Știți că lui Corneliu i s-a arătat un înger în casă? Amin. Deci după asta. I-a părut un înger lui Corneliu. Și ce a fost extraordinar a fost ce a spus îngerul lui Corneliu. Țineți minte careva ce a spus îngerul lui Corneliu? Ce? Rugăciunile tale au ajuns până la Dumnezeu, faptele tale sunt văzute de Dumnezeu. De aceea, trimitem la tine, trimit pe cineva, un om care, ce va face? Îți va spune cuvinte care? Prin care vei fi tu vei fi mântuit, tu și vei lăsa. Deci, dragii mei, mai mult decât îngerii, îngerul ar fi, dacă așa ar fi lăsat Dumnezeu, îngerul ar fi putut mântui pe Corneliu. Dar nu. Corneliu a fost mântuit prin cuvintele pe care le-a auzit din gura predicatorului Petru. Ce le lipsește oamenilor ca să fie mântuiți? Cuvintele. Cuvintele noastre. Nimeni, dragii mei, nu poate fi mântuit citind Biblia, visând un vis interesant cu îngeri, văzând semne, fiind vindecat, nimeni nu poate fi mântuit în felul acesta. Doar prin auzirea cuvântului. Așa spune Scriptura. Cum vor crede dacă nu li se va predica, propovădui? Apostolul Pavel, la rândul lui, când era Saul, el l-a chemat Saul. Știți că era un mare prigonitor al bisericii și mergea la Damasc cu hârtiile în buzunar să aducă niște creștini, să fie închiși. I s-a arătat Domnul Iisus în calea lui. Ce a spus Domnul Iisus? Pentru ce mă prigonești? El de fapt prigonea biserica. Dar ce vreau să scot în evidență aici? Nu l-a mântuit Domnul Iisus atunci pe drumul acela de Saul. De ce? A trebuit să meargă cineva la Saul și să-i spună Evanghelia. Cine a fost acela? Anania. Amin. Dumnezeu a ales așa să lucreze prin oameni, la mântuirea oamenilor.
Dacă noi nu spunem cuiva să fie cuvintele care duc la viața veșnică, cine le va spune, dragii mei? Cine le va vesti oamenilor Evanghelia dacă nu noi? Să ne ajute Dumnezeu să ne dăm seama și să ne trezim dacă cumva ne-a cuprins lenea spirituală și necredința. Noi avem în gura noastră o sabie, o cheie prin care Dumnezeu deschide inima oamenilor. Apropiindu-ne de Cuvântul lui Dumnezeu, vreau să scot în evidență versetul 5. Când le-a văzut Iisus credința. Haideți să mergem puțin acolo. O casă în Capernaum. O casă în care Domnul Iisus s-a dus. În vizită. În fața casei, în casă s-au strâns mulți oameni. În fața casei, de asemenea, era mare, mare aglomerație. Și Domnul Iisus, cel mai sigur că El, predica cuvântul oamenilor. În îmbulzeala aceasta, cineva vrea să aducă un bolnav la Domnul Iisus Hristos. Erau patru oameni care cărau pe un pat improvizat un slăbănuț. Însă, oamenii dau de un mare obstacol. Un mare număr de popor era adunat acolo și nu se putea trece de ei. E bine, dacă nu au putut trece de oamenii aceștia, le-a venit o idee. Știți ce a făcut? I-a trecut acoperiș. Au zis, stați așa. Dacă nu putem să-l ducem pe jos, s-a uitat pe acoperiș, pe acoperiș nu stă nimeni, e liber acoperișul. Acolo trebuie să fie ușa prin care să ducem la Domnul Iisus Hristos. Au urcat bolnavul pe casă, au desfăcut acoperișul, și prima dată am crezut, da, era un acoperiș, probabil un tavan de paie, care era ușor de desfăcut. Dacă citim cu atenție, zice, au spart. Cărămizile. Au spart. Amin. Acolo era un tavan de cărămidă, probabil. Era un tavan tare. Au spart. Ca să facă o gaură atât de mare, încât să încapă un pat cu un om în el. Ce credeți? Au avut credință omenită. Amin. Amin. Eu aș vrea, în primul rând, să fiu înconjurat de astfel de oameni. Așa. Că atunci când sunt jos, când sunt lovit, când sunt paralizat, nu să mă calce în picioare, ci să pună mâna la targă și să facă tot posibilul. Să mă care până în fața Domnului Iisus Hristos. Amin. Tu n-ai vrea? Așa. Să fii înconjurat de astfel de frați? Totdeauna. De astfel de familie? Totdeauna. Așa e că toți avem? Dar ai vrea să fii unul care care la targă? Amin. Amin. Ai vrea să fii și unul de acela? Care pune mâna pe targă și nu contează ce se întâmplă. Eu vreau să-L duc în fața lui Hristos. Ce fel de credință aveau oamenii ăștia? Hai să-mi duc la credința lor. În primul rând, oamenii aceștia au avut credința că Iisus poate să dea vindecare. Nu l-au dus pe omul acesta la un doctor anume, la un spital renumit. Și ei aveau credința aceasta. Dacă îl ducem în fața Domnului Iisus, El îl poate vindeca. A doilea tip de credință care l-au avut oamenii aceștia a fost credința care nu renunță. Când au ajuns la casa aceea, a văzut mulțimea mare adunată în fața casei. Nu știu cum te-ai simțit tu, dar eu de multe ori am în viața mea situații în care renunț ușor. Mm-hmm. Așa e. Și zic, l-aș fi dus. Dar uitați-vă voi, ce putem să facem? Putem lăga toți oamenii ăștia la o parte? Erau mulți, sute, poate mii de oameni. Așa de mulți încât nu era posibil să-i dai la o parte și să-i intri în casă. Ce ai fi făcut tu
într-o astfel de situație, ce aș fi făcut eu? Cel mai sigur, nu? Dacă suntem sinceri, este că am fi pus bolnav jos, poate am fi plâns, uite, am fi spus, am vrut să te ducem, nu putem, asta e situația, înțelege și tu, noi am făcut tot posibilul, am făcut tot ce ne stă în putință. Să știți, dragii mei, că atunci când spune că am făcut tot ce mi-a stat în putință, de fapt, n-am făcut tot ce mi-a stat în putință. De multe ori nu epuizăm toate mijloacele, toate șansele, toate posibilitățile. Domnul Iisus, țin minte din Scriptură că unui singur om i-a zis așa, despre un singur om, a făcut tot ce a putut pentru mine. Știți care e persoana aceea? Despre care spune Domnul Iisus așa? În Luca, capitolul 7, femeia care a intrat și ea printr-o mulțime mare, într-o casă unde nu era invitată și a început să fie învinuită. Și Domnul Iisus a zis așa, ea a făcut tot ce a putut. Uitați-vă la oamenii aceștia. Credința că Iisus vindecă și apoi o credință care nu renunță. Ce credeți că este credința? Cine are credință nu poate să renunțe. Credința niciodată nu renunță. Aveau în inima lor dorința fierbinte ca omul acela să fie salvat. Poate nu am făcut-o posibilul pentru prietenii noștri, pentru copiii noștri, pentru frații noștri, pentru cei pe care iubim, pentru cei pe care noi iubim. Am făcut tot posibilul să-i ducem înainte Domnul Iisus Hristos. O adevărată credință este credința care nu renunță. A treia fel de credință. Credință că Iisus poate să vindece, credință care nu renunță și credință jertfitoare, o credință care se jertfește. Amin. Ce credeți? Trebuia jertfă ca să duci bolnavul acela să car atâta timp și după aceea să-l urci undeva pe un acoperiș? Era jertfă? Amin. Era pericolul în cădere, puteai să cazi. După aceea, credința jertfitoare, dragii mei, știe să-și asume riscuri. Riscuri. Ce risc? Pe cum se spargă o casă la om? Ce ați face să găsesc pe cineva pe bloc? Pe un acoperiș care tocmai l-ai plătit? Să vezi că începe să te sfată la el. Sau să găsesc eu pe casă la pe cineva la el. Bate acolo și scoate cuile și scoate șurubele și... Oamenii aceștia s-au gândit la toate riscurile, să știți. N-au fost nebuni. Ei s-au gândit la riscuri. Dar, ce credeți că gândeau ei când au hotărât să spargă acoperișul? Ce au zis? Vom reface. Vom face. Amin. Îl stricăm și tot refacem. Haideți să facem refasta pentru omul ăsta. Merită prietenul nostru să facem asta pentru el. Amin. Haideți să-l suim sus pe acoperiș. Haideți să facem gaură atât de mare. Riscul că poate să dea o cărămidă la cineva în cap. Dar asta nu știu cât s-a gândit prea tare. Dar cu grijă să desfacem acoperișul, să facem un loc cât un pat de mare. Cel puțin 2 metri ne trebuia să facă de loc în acoperiș. Și de vreo 70 de centimetri 80 ca să poată să intre bolnavul acela. Și am asumat riscul de dragii mei. O credință jertfitoare care întotdeauna nu stă numai pe scaun și zice, o, cred că așa. Hai să mă rog. Păi ușor să te rogi. Dar mai greu să pui mâna la targă și să urci un bolnav pe acoperiș. Cu ce scop? Să-l cobori apoi înapoi unde? În fața Domnului Iisus Hristos. Dragii mei, pentru a aduce pe cineva în fața Domnului Iisus Hristos, nici o jertfă nu prea mare. Nici un risc nu prea mare. Și au sumat riscul. Pentru că ei făceau lucrare din dragoste. A patrulea fel de credință este credința care colaborează. Haideți să ne gândim puțin la oamenii ăștia. A,
ei au lucrat împreună cu aceeași inimă. Patru oameni având aceeași inimă. Lucrarea pe care au făcut-o ei putea să fie făcută de o singură persoană? Putea o singură persoană să ducă un om paralitic, bolnav, să-l urce pe acoperiș, să desfacă acoperișul, să spargă după aceea și să-l coboare cu grijă înaintea Domnului Iisus Hristos? Nu. De aceea, ei au trebuit să fie mai mulți. Credința care colaborează. Știți că Domnul Iisus s-a rugat pentru noi în grădina, în Ioan capitolul 17, ce a zis? Și mă rog, Tată, așa cum suntem noi una și ei să fie una. De multe ori mi se pare că noi singuri putem să facem anumite lucruri. Noi singuri putem să ducem pe cineva la Hristos. Noi singuri putem să facem o anumită lucrare. Dragii mei, o adevărată credință este o credință care colaborează. Care știe să ia frați, surori lângă el și să să luăm sfaturi sfinte, hotărâri sfinte. Cum lucrăm, cum facem, cum punem împreună bani, reparăm acoperișul după aceea. O credință care colaborează. Iisus a uitat la credința celora care știu să colaboreze, doresc să colaboreze. Pentru că, la final, această credință a lor s-a transmis paraliticului. Pentru că, când a văzut Domnul Iisus credința lor, ce a spus? Ajungem la momentul când omul este coborât în fața Domnului Iisus Hristos. Și zice așa Biblia. Când i-a văzut Iisus credința, a zis slăvănocului, Fiule, păcatele îți sunt iertate. Și de aici trebuie să învățăm un lucru. Noi avem multe nevoi. Nu așa? Avem sau nu avem nevoie în lumea asta? Avem lucruri care ne lipsesc? Avem lucruri care ne dorim și încă nu se întâmplă? Omul acela avea o nevoie mare, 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 mare de tot. Care era? Ce nevoie? Bineînțeles. Pe când vezi pe unul la pat, căzut la pat în boala lui, când vezi pe unul paralitic, la ce te gândești? Care e nevoia lui cea mai mare? Hai să-i cumpăr o mașină frumoasă la omul la paralitic, dar el nu se poate mișca, poate să folosească. Ce nevoie avea omul acela? Să fie făcut sănătos. Uitați-vă la Domnul Iisus Hristos. El inversează puțin lucrurile. Omul s-a dus cu credința că va fi vindecat. Cei patru l-au dus cu credința că omul va fi vindecat. Însă Domnul Iisus când se uită la el, nu se uită la trupul lui bolnav, ci în primul rând se uită la sufletul lui, amin, la păcatele. Amin. Oare am ajuns noi la concluzia asta că Dumnezeu nostru întotdeauna caută întâi nevoile noastre spirituale și după aceea cele ale trupului. Eu cred că de multe ori nu suntem vindecați așa cum dorim noi în trup pentru că nu urmărim ordinea lui Dumnezeu. Întâi vindecare în Duh, în Duh, înăuntru și apoi în afară. Iisus când l-a văzut a zis, Fiule, iertate îmi sunt păcatele. El a rezolvat mai întâi problema Duhului. Pentru Dumnezeu, pentru Iisus, mai important este partea spirituală și apoi situația noastră trupească, carnală. Pentru paralitic a fi sănătos, însănătoșit, era de o importanță mare, dar pentru el, lucru cu adevărat important, mai important decât a fi sănătos, dragii mei, care este? Să fii mântuit. Avea păcatele iertate. Mântuirea sufletului este mai mult decât vindecarea de cancer, dragii mei.
Da sau nu? Este. Amen. Dacă cineva are cancer și merge la un medic priceput, îi dă un anume tratament, îi face operație și omul scapă până la urmă de boala asta lui. Cât s-a întrăiesc pe omul acela? Cât poate să trăiască după ce s-a făcut sănătos? 70? 80 de ani. Dar după aceea unde merge? În ea. Unde merge după aceea? Dacă suntem în Dumnezeu. Vezi cum trează Dumnezeu? El întotdeauna se gândește la nevoia noastră, la cu adevărata noastră nevoie. Nu este să fii vindecat în tu, ci tu să fii vindecat în suflet. Sufletul să fie câștigat și apoi și trupul să fie vindecat. Pentru că știți ce? Ca să faci lucrarea lui Dumnezeu, ai nevoie și de un trup sănătos, nu? Amen. Aș fi putut eu să predic dacă la ora asta aveam temperatura 40? Nu, știi? Deci dumneavoastră n-ați putut veni la biserică, dacă erați bolnav. Așa e. După ce omul este vindecat în suflet, sufletește, Dumnezeu dă și vindecare în trup. Pentru ca noi să facem voia Lui, să urmărim lucrarea Lui Dumnezeu. Însă, faptul că Iisus a iertat păcatele paraliticului ne dovedește că Iisus este Dumnezeu. Dumnezeu. Unii din cărturari, în versetul 2, 6 și 7, în cărturul 2, 6 și 7, versetul zice, unii din cărturari care erau de față se gândeau în inimile lor. Cum vorbește omul acesta astfel? Culește! Cine poate să ierte păcatele decât numai Dumnezeu? De ce a spus Domnul Iisus acestui om, fiule, păcatele îți sunt iertate? Pentru că cei din jur să cunoască că El este Dumnezeu. Cine poate ierta păcatele? Numai Dumnezeu. Pot eu să iert? Puteți dumneavoastră să iertați păcate? Poate vreun preot, oricât de pregătit ar fi el, să ierte un păcat? Poate? Ce spune Biblia? Cine iartă păcatele? Numai Dumnezeu. Faptul că Iisus a spus de față cu toți oamenii de acolo, fiule, păcatele sunt iertate, demonstrează dumnezeirea Domnului Iisus Hristos. El era Dumnezeu 100%, care putea să ierte orice păcat. Însă, în momentul când Domnul Iisus spune, iertate sunt păcatele, unii care erau acolo, au început în inima lor și mintea lor să aibă gânduri împotriva Domnului Iisus Hristos. Și ce spunea? Omul ăsta. Culește. Cum adică iartă El păcatele? Cum? Asta sună ciudat. Cum adică Iisus să ierte păcatele? Cine e ăsta? N-a avut curajul să spună cu voce tare. Au spus doar în inimile lor. Însă Iisus, fiind Dumnezeu, le-a cunoscut gândurile. Și le-a zis asta. Ce credeți voi? Ce-i mai ușor a zice? Iertate-ți în păcatele? Sau? Scoală-te, ridică-ți patul și umblă. E greu să zici iertate-ți în păcatele? E greu sau nu? E greu sau nu? A zice. E greu a zice, iertate-ți în păcatele? Nu. Nu. Te-am iertat, fiule. E greu? Nu e greu. Iisus îi treabă că e așa. Știți de ce? Pentru că ei nu știu ce înseamnă iertarea lui Dumnezeu. Ei credeau că iertarea lui Dumnezeu este acordată exact ca și cum ne iertăm noi de alții, de multe ori. Adică am greșit ceva, ți-a spus un cuvânt, m-ai supărat, m-ai enervat, te-am jignit un pic și după aia vin și spun, noi iartă-l acum. Și tu zici, bine, iertat, dacă tragi noi, gata, asta e așa nu e cu iertarea, înainte Dumnezeu. Doamne, iartă-l acum, iartă-l, Domnul. Asta e iertarea. Așa credeau ei.
Așa cum e. Că Dumnezeu e ca un om. Dacă spun, dau iartă, Dumnezeu m-a iertat. Și pentru ca să le demonstreze Domnul Iisus că lucrurile nu stau chiar așa. Pot să spui 24 de ore din 24, iertate-ți în păcatele, iertate-ți în păcatele, iertate-ți în păcatele. Dar dacă n-ai puterea să spui paraliticului, ridică-ți patul și umblă. Înseamnă că nu ești Dumnezeu. N-ai puterea să ieși păcatele. Doar de pe buze. Și Domnul Iisus a vindecat pe omul acesta ca să demonstreze că El are putere și să ierte păcatele. Ridică-te, a spus Domnul Iisus. Ia-ți patul și umblă. Ai să-i curte lumea și în ziua de astăzi. Cu privire la iertarea de păcat. Cum se iartă păcatele, dragii mei? Ce spune Biblia despre păcat? Știm? Romani, capitolul 6, versetul 23, spune așa. Și spunem la prima parte. Îl știți pe de rost? Romani, capitolul 6, versetul 23, spune așa. Plata păcatului este moartea. De aceea, dragii mei, un om păcătos nu poate primi iertare de la Dumnezeu dacă spune un simplu pardon. Scuză-mă, iartă-mă Dumnezeule, că n-am știut, n-am putut. Nu se poate primi iertare în felul acesta, dragii mei. Ce spune Biblia? Plata păcatului este moartea. Este moartea. Ce trebuie să facă Dumnezeu cu acela care păcătuiește? Moarte. Să nu moare. Ai păcătuit, asta înseamnă că trebuie să plătești. Să moare. Însă, știm cu toții că darul fără plata lui Dumnezeu este viața veșnică în cine? Iisus Hristos, Domnul nostru. Știți acum de ce Domnul Iisus a trebuit să moară? Pentru iertarea noastră de păcat? Pentru ca să nu mai murim noi. De aceea, pentru plata păcatului este moartea. Acolo pe cruce, Domnul Iisus a plătit păcatul nostru al tuturor. De aceea Iisus a trebuit să moară. Dacă nu-i dai la Dumnezeu, lui Dumnezeu, un motiv ca să te ierte, nu te poate da. Dacă spui numai simplu, scuză-mă, iartă-mă, n-am știut, nu există iertare. În schimb, dacă cineva vine la Dumnezeu, văzându-și păcatele, se pocăiește întorcându-se la Domnul, cunoscând lucrarea din mântuirea Domnului Iisus Hristos, care o aude din gura cuiva de Domnul, știu că trebuie să mor. Dar îți mulțumesc că Hristos mi-a iertat păcatele. Și atunci Dumnezeu iartă. Prin vindecarea acestui paralitic, Iisus a arătat că El are puterea să ierte păcatele. Cel paralizat a avut siguranță iertării păcatului din momentul în care a auzit lucrul acesta din gura Domnului Iisus Hristos. Însă cei din jur nu au crezut. Iisus a vrut ca oamenii să cunoască că El este Dumnezeu care are puterea de a ierta păcatele. A demonstrat acest lucru prin vindecările pe care le-a făcut. Mulți oameni au văzut și au crezut în Domnul Iisus, după ce El făcea vindecări. În Marcu, capitolul 2, versetul 11 și 12, spune așa. Ție îți poruncesc, a zis El slăvănocului, scoală-te, ridică-ți patul și du-te acasă. Și îndată slăvănocul s-a sculat și a ridicat patul și a ieșit afară în fața tuturor. Așa că toți au rămas uimiți și slăveau pe Dumnezeu și ziceau, niciodată n-am văzut așa ceva. Știți dumneavoastră că imaginea acestui paralizat este, acest paralizat este imaginea fiecăruia dintre noi
înainte de a ne întoarce la Dumnezeu? Cum eram noi înainte de a ne întoarce la Dumnezeu? Nu eram noi paralizați? Nu eram noi morți? Uitați-vă la paraliticul acesta. El singur n-a putut să vină la Hristos. Tu cum ai venit la Hristos? A putut el să vină înaintea Domnului Iisus Hristos? A avut nevoie paraliticul de cineva ca să-l ia și să-l aducă înaintea Domnului Iisus Hristos? Nu uita că și pe tine te-a adus cineva la Hristos. Și pe tine te-a luat cineva de mână și te-a dus în fața Domnului. Dacă citim în Evanghelia după Matei această istorie, Matei mai spune un lucru aici, că Domnul Iisus i-a zis acestui om: îndrăznește, fiule, îndrăznește. Ce înseamnă asta? De ce a spus îndrăznește? Să fii cu voie bună în altă traducere. Omul a ajuns înaintea Domnului Iisus Hristos, a început să tremure, să-i fie frică, să se simtă păcătos, să se simtă mizerabil. Și atunci Iisus i-a zis: îndrăznește. Pentru că el și-a înțeles situația. Omul acesta era paralizat. Ce credeți pentru el? A fost o mare nenorocire sau nu? Ce credeți? E mare nenorocire să fii paralizat? Da. Aparent, da. Și mai mare. Voi luăm ăsta și pot să-i plâng de milă și de fiecare dată când vedem un bolnav nenorocit, nu e așa că încearcă un sentiment de milă și de compasiune, când vezi pe omul care nu poate. Și poate e tânăr. Cu cât e mai tânăr, cu atât te se rupe inima mai tare. Însă omul acesta, dragii mei, boala lui l-a dus înaintea Domnului Iisus Hristos. Ceea ce el credea că e o nenorocire în viața lui, ceea ce alții credeau că e o nenorocire în viața lui, boala aceasta a lucrat la inima lui. Pentru că dacă omul acesta ar fi fost sănătos, să fi avut tot ce-i trebuie ca și tânărul bogat, mai mult ca sigur că n-ar fi fost în fața Domnului Iisus Hristos. Boala lui, dragii mei, l-a făcut să-și înțeleagă condiția. Sunt murdar, paralizat, păcătos, dar Iisus mă poate salva. Numai El, în Domnul Iisus. Când Domnul Iisus a văzut inima smerită acestui om, din cauza stării lui, știți că Biblia spune așa: a fost bine pentru mine să port un jug în tinerețe. A fost bine atunci când a fost smerit Dumnezeu, a fost bine! Pentru că bolile în viața noastră, situațiile care ne smeresc în viața noastră, ne apropie de Dumnezeu. Dumnezeu ne iubește și nu ne lasă să fim cu nasul prea sus și prea mândri. Așa e. Amin. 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 Și de cea câteodată trebuie să fii un pic pus pe pat, un pic paralizat, un pic bolnav, un pic părăsit, un pic înnecaz, un pic fără bani, un pic fără aia. Pentru că tu să-ți smerești inima înaintea lui Dumnezeu și să ceri ajutorul, să nu se strigă apă. Te rog să mă ajut. Amin. Că n-am unde să mă duc. N-are ce mă ajuta. Ajută-mă pe Domnul. Amin. Însă, omul acesta, credința care a avut-o prietenii lui s-a transferat în el. A crezut în Domnul Iisus. Acum un lucru foarte, foarte, nu știu cum să zic, interesant, ciudat, dar la locul lui s-a întâmplat acolo. Când Domnul Iisus îi spune acestui om: ridică-ți patul și umblă. Ce s-a întâmplat? Hai să citim. În versetul 11, interesant modul în care se adresează Iisus acestui om. A zis așa: ție! Erau mulți de față acolo, nu?
Dar el era singurul paralizat. El era singurul care a înțeles nevoia lui de Hristos. Și a zis Domnul Iisus, ție îți poruncesc, ca și cum ți-ar spune ție astăzi. Ridică-ți patul și umblă. Ce s-a întâmplat cu omul? A stat mai departe în pat? Ce s-a întâmplat cu acest paralizat? S-a ridicat și-a luat patul și-a început să umblă. Și ce s-a întâmplat? Credința se arată prin fapte. Credința se arată prin fapte. Paralitul acesta, după ce a primit iertarea păcatului, și-a luat patul după cuvântul Domnului și-a umblat înaintea tuturor. Oamenii din jurul l-au văzut și au crezut în Isus. Noi de asemenea, dragii mei, cei care spunem că suntem iertați, cei care ne împărăm așa de mult când auzim că suntem neprihăniți, suntem curați, suntem albi înaintea lui Dumnezeu, ce trebuie să facem? Să umblă. Vindecarea acestui om nu s-a putut înainte de vindecarea sufletului meu. Așa e. Omul acesta când a primit cuvântul lui Dumnezeu l-a crezut și a luat patul și s-a ridicat și a început să umble. Cei mântuiți cum sunt? Trebuie să demonstrăm viața noastră schimbată. Schimbarea vieții după mântuire este ceva evident. Da. Amen. Natural. Amen. Nu? Așa e. Și de asemenea un lucru necesar. Cei mântuiți, dragii mei, au puterea de a mândura păcatele care trăiau înainte. Pentru că credința se manifestă prin fapte, se arată prin fapte. Avem mântuiți în adunarea noastră? Amen. Avem? Avem mântuiți? Ce-a făcut paraliticul? Fostul paralitic, fostul păcătos, fostul om căzut în pat. A umblat. Când a auzit cuvântul lui Dumnezeu, a făcut. Eu trebuie să umblu? Eu trebuie să-mi iau patul și să-l ridic și să umblu în fața tuturor? Păi așa să fie. Patul. Amin. Așa e. Început să umble. Așa e. În fața tuturor. Știți de ce am putut să fac lucrul ăsta? Pentru că am primit iertarea de păcat prin mână. Așa e. Primind iertarea de păcat, auzim cuvântul lui Dumnezeu. Auzim cuvântul lui Dumnezeu, cei ce au primit iertarea de păcat, au putere ca să trăiască viața lui Dumnezeu. Așa este. Amin. Nu știu care e patul tău, dragul meu. Amin. Nu știu de unde trebuie să spună Dumnezeu ție astăzi. Ridică-te și umblă. Ia-ți patul. Lucrul acela care te-a ținut, țintuit, ți-a slujit de pat, ai dormit pe el. Ia să spun. Care-l tu acum pe el în spate? De acum acolo tu ești șeful lui. Nu e șeful tău. Nu te mai rogi tu de el. Ține un pic. El se va ruga de tine. Înțelegeți ce vreau să spun? Nu știu care e patul tău. Interesant lucrul ăsta cu patul. Poporul evreu, când a intrat în țara Canaan, în Deuteronom stă lucrul ăsta. După ce au diluit toți împărații de acolo, a mai fost unul singur de venit. Avea un nume foarte scurt și un part foarte mare. Foarte lung. Un nume doar din două cuvinte. Og, Og. Despre împăratul acesta nu se scrie mare lucru în Biblie. Doar se amintește că împăratul ăsta avea un pat mare de lung de 4 metri de fier. Să fie greu. Să poată dormi bine pe el. Un pat lung de 4 metri și lat de 2. Asta a trebuit să biruiască. Copiii lui Dumnezeu ar fost ultimul lucru care i-a trebuit să biruiască. Patul acesta de fier. Nu știu care e patul tău. Și ce trebuie să biruiești. Dar patul tău
Când ține paralizat acolo. Nu poți să faci lucrarea lui Dumnezeu. N-ai putere. Nu poți umbla. Ridică-ți patul și ce Domnul Iisus, umblă! Să fie o mărturie pentru ceilalți. Amin. Pat de lene, de necredință, comunitate, de invidie, de răutate, de zândește. Ridică-ți patul și umblă. Dacă ești mântuit, acum vorbesc cu oamenii mântuiți. Iisus a vorbit, ridică spatul nu unui om nemântuit. Iisus nu e ca un vrac din ăsta care vine pe stadion și spune, o, tu ai plângere, ridică-te! Hai, sur! Iisus nu face spectacol. Amin. A lăsat câteva sute de oameni și s-a apropiat de unul singur. Câteva sute de suflete erau acolo, cu problemelor, cu necazurile lor. Și a venit la unul singur și a zis, unul care a venit la el pentru vindecarea trupului și a văzut altceva Dumnezeu la el, s-a uitat lui Iisus, îi văd atine altceva. O nevoie mare să fie iertată. Ție îți spun. Ție. Ridică spatele și pentru că ți-ai iertat păcatele mele. Ce zici, vrei să scurte cuvântul Dumnezeu sau? Cei morți, cei care sunt încă în păcatele lor, nu pot face lucrarea Dumnezeu. N-am cum. Nimic nu pot să facă pentru Dumnezeu. De ce? Încă sunt în păcate, paralizat. Chiar dacă vin la biserică, chiar dacă doar când Iisus te iartă și primești cuvântul lui, poți să ridici patul și să opri. Dragii mei, cei mântuiți au puterea asupra patului lor. Iacov, capitolul 1, 21, 25, spune așa. De aceea, lepădați orice necurăție și orice revărsare de răutate și primiți cu blândețe cuvântul sădit în voi, care vă poate mântui sufletele. Fiți împlinitori ai cuvântului, nu numai ascultători, înșelându-vă singuri. Căci dacă ascultă cineva cuvântul și nu îl împlinește cu fapta, seamănă cu un om care își privește fața firească într-o oglindă și după ce s-a privit, pleacă și uită îndată cum era. Dar cine își va adânci privirile în legea desăvârșită care este legea slobozeniei și va stărui în ea nu ca un ascultător mituc, ci ca un împlinitor cu fapta, va fi fericit pe lucrarea lui. Ridică spatul și umblă. Arată-mi credința ta fără fapte. Și eu îți voi arăta credința mea din faptele mele. Tu crezi că Dumnezeu este unul și bine faci. Dar și dragii cred și se închioară. Vrei dar să înțelegi om nesocotit că credința fără fapte este zadarnică? Amin. Avram, părintele nostru, n-a fost el socotit de credință prin fapte când a adus pe fiul său Isaac jertfă pe altar? Vezi că credința a lucrat împreună cu faptele lui și prin fapte credința a ajuns desăvârșită. Astfel s-a primit Scriptura care zice Avram a crezut pe Dumnezeu și i s-a socotit ca neprihănire și el a fost numit prietenul lui Dumnezeu. Vedeți dar că omul este socotit neprihănit prin fapte și nu numai prin credință. Tot așa curva Rahav n-a fost socotită și ea neprihănită prin fapte când a găzduit pe sol și i-a scos afară pe altă cale? După cum trupul fără duh este mort, tot așa și credința, fără fapte, este moartă. Știți de ce ar trebui să scrie Iacov cuvintele astea așa dureroase unei biserici? Pentru că erau mulți care spuneau, noi suntem mântuiți! Când se predica în biserică despre mântuire, despre cer, ajungem acolo, slăviți să fie Domnul! Însă viața lor demonstra altceva. Este ca și cum paraliticul acela ar fi plecat de la Domnul Iisus, tot pe pat. Dar ar fi strigat în gura mare. Sunt vindecat, uite ce frumos mă duc acum, uite ce frumos umblu, sunt vindecat, să vii să vii Domnul, m-a vindecat Iisus. Dar el tot pe pat să fie. Ce-ar fi crezut oamenii despre el? Asta
Stăluator. Dar până acum asta a liniștit, a trecut, era acolo în mizeria, în cazul. Acum asta trebuie vindecat, dar tot așa. Amin. Ce sunt mântuiți, dragii mei? Trebuie să rădesemnă șase credința din fapte. Așa e. Amin. Ridică-ți patru și umplu, Doamne. Amin. Numai dacă Iisus te-a iertat, dacă nu, hai la biserică, ascultă cuvântul lui Dumnezeu, la deschide cu mine, să poți să-L privești. În Psalmul 40, versetul 8, zice, vreau să fac voia ta, Dumnezeule, și legea ta este în fundul inimii mele. Domnul Iisus spunea în Matei, voi sunteți sarea pământului. Dar dacă sarea își pierde gustul, prin ce își va căpăta iarăși puterea de a săra? Atunci nu mai este bunul la nimic decât să fie lepădat afară și călcată în picioare de oameni. Voi sunteți lumina lumii. O cetate așezată pe un munte nu poate să rămână ascunsă. Și oamenii n-aprind lumina ca să o pună sub obroc, ci o pun în sfeșnic și luminează tuturor celor din casă. Tot așa să lumineze și lumina voastră înaintea oamenilor, ca ei să vadă faptele voastre bune și să slăvească pe Tatăl vostru care este în ceruri. Ție-ți spun, ridică-ți patul și umblă, ca să-ți Domnul Iisus. Efeseni, capitolul 5, versetul 8 și 9, pune așa. Odinioară, erați întuneric. Dar acum sunteți lumină în Domnul. Umblați, deci, ca niște copii ai luminii. Căci roada luminii stă în orice bunătate, în neprihănire și în adevăr. 1 Petru, capitolul 2, versetul 11 și 12, spune așa. Preiubiților, vă sfătuiesc ca pe niște străini și călători. Să vă feriți de poftele firii pământești care se războiesc cu sufletul. Să aveți o purtare bună în mijlocul neamurilor, pentru că în ceea ce vă vorbesc de rău ca pe niște făcători de rele, prin faptele voastre bune, pe care le văd să slăvească pe Dumnezeu în ziua cercetării. Noi suntem lumina lumii. Noi luminăm în lumea asta, dragii mei, prin viața noastră schimbată. După ce suntem iertați de păcatele noastre, înfățișarea noastră îi va face pe ceilalți să vadă cum este Dumnezeu, dragii mei. Oamenii trebuie să uite la noi și să spună, așa e Dumnezeu, ca omul ăsta. Paraliticul, după ce a fost vindecat, a umblat înaintea tuturor. Și ei au văzut gloria lui Dumnezeu. După vindecare, paraliticul a dat slavă numai lui Iisus. Tot așa și euul nostru este răstignit pe cruce. De aceea noi nu mai putem să facem tot ce voim, ci să facem voia lui Dumnezeu. Galateni, capitolul 6, versetul 14, spune Pavel, în ce mă privește, departe de mine gândul să mă laud cu altceva decât cu crucea Domnului nostru Iisus Hristos, prin care lumea este răstignită față de mine și eu față de lume. Ce era răstignit pe cruce? Și mai ce? Eu. Pavel avea euul răstignit pe cruce. Dragii mei, Dumnezeu ne vorbește în fiecare zi. Fiecare dată când venim la biserică, Dumnezeu are un cuvânt pentru noi. Har, amin, mare har. Ție spun, a zis Domnul Iisus. Ridică-ți patru și unul. Fiecare dintre noi, care spunem că suntem mântuiți, să facem ceea ce Dumnezeu vrea să facem. Să primim cuvântul lui Dumnezeu. Și să umplăm în lume cu patul nostru. Noi, aceia care dispunem de pat, nu patul de noi. Înțelegeți ce vreau să spun?